Frumoși mei lei, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea despre bănuți și sănătate. Pentru luna mai, bineînțeles. Să începem cu bănuții, să vedem care-i treaba pe plan financiar pentru voi în luna mai. Oi, multe cărți, agitație din punct de vedere financiar. Hai să vedem. Pentru lei, ok, avem, ia uite, foarte interesantă această carte din punct de vedere financiar. Avem judecata poate însemna critică, bineînțeles, poate însemna trezire, pot însemna mesaje care vin către tine, da, un anunț care vine către tine, nu neapărat o propunere, un anunț, auzi ceva, auzi de un loc de muncă, auzi de, dacă nu ai un loc de muncă, bineînțeles, auzi de ceva la locul de muncă, schimbări, vine cu o schimbare, cu o trezire, cumva. Alții dintre voi, poate că este un eureka, da? În luna mai se face lumină și zici, ok, acum știu ce am de făcut din punct de vedere financiar. Poate fi și asta. Hai să vedem. Însă, după cum am zis, pot fi și critici. Critici la adresa ta sau tu critici pe alții, pe colegii de muncă. Uite, avem 3 de monede. Interesant. Hai să vedem. Și roata norocului, schimbări, dragii mei. Pentru unii dintre voi sunt schimbări la locul de muncă sau schimbări de job. Poate unii dintre voi vă hotărâți să plecați de la jobul la care sunteți, pentru că aveți acel moment eureka în care ziceți, ok, gata, vreau să mă centrez pe o afacere proprie. 3 de monede poate fi, pentru că este cartea talentelor, este cartea vocației, poate te îndrepți către a face ceva ce tu știi să faci foarte bine sau ți iese într-un mod natural, poate fi și asta, da? Un proiect în comun, o colaborare cu un grup de persoane, este cartea echipei în același timp. Pentru unii dintre voi este un moment eureka în care vă dați seama că vreți să faceți altceva și probabil schimbarea este din partea voastră, în care să ziceți gata, merg pe drumul ăsta, pe o colaborare personală cu altcineva, în care să creăm ceva, pentru că este cartea creației, a talentelor, a resurselor noastre, da? Pentru alții dintre voi sunt schimbări la locul de muncă, schimbări pe care poate le așteptați de un an de zile, cel puțin. Veți fi convocați aici, da? Vă cheamă șeful și vă zice, uite, ai echipa asta de care tu trebuie să te ocupi, da? Îți dă un grup de persoane, probabil, pe care tu va trebui să-i coordonezi sau să fii tu șef de echipă, cumva. Dacă vorbim despre judecată, critică, ceva de genul la adresa ta, poate că nu neapărat este o judecată aspră, ci este pur și simplu o judecată iluminatoare, pentru că de aia se spune că este iluminare sau reprezintă într-un fel sau altul o energie de iluminare, de trezire, da, această carte. Poate fi critică ori de la un grup de persoane către tine, da, colegi de muncă, după cum am zis, ori poate tu ești cel care, dacă vei avea mână liberă aici, să ai o echipă pe care tu să o conduci, să fii așa foarte multă duritate, atenție, dacă e vorba despre asta, dacă tu ești cel care vei avea mână liberă să conduci o echipă de persoane, aici mie vine să spun trezește-te la timp, pentru că dacă ești dur cu acele persoane sau critic și toată ziua le zici că nu fac bine treaba, roata se învârte. Atenție, este o avertizare pentru unii dintre voi. Aveți grijă la cum criticați munca pe care o fac ceilalți, dacă se pot face schimbări fără să criticăm aspru sau să fim niște șefi de echipă duri, ar fi cel mai bine. E calea cea mai bună, aș spune.
poți să critici sau să scoți în evidență anumite lucruri la echipa pe care tu o conduci, însă să nu fie modul în care spui lucrurile să nu fie atât de dureros, între ghilimele, pentru că lucrurile se pot schimba, da? Adică poți să-ți pierzi tronul în cazul în care ești mult prea dur. Ce aș putea să mai spun? Nu este o critică din partea unei persoane de autoritate, adică nu e vorba că te scoate pe tine șeful la tablă, de exemplu, ci aici este ori colegii de muncă vorbesc despre tine sau te vor critica, sau acea echipă, și tu va trebui să știi să-i pui la punct, dacă e vorba despre asta, să-i pui la punct să se schimbe atmosfera acolo, da? Sau dacă tu ești așa dur, tu trebuie să ai grijă că roata se învârte, da? Și îți poți pierde acel post câștigat. Schimbări, dacă vorbim doar despre schimbări, vorbim despre vești, mesaje care vin către alții dintre voi de la un grup de persoane care sunt la distanță, da? Roata norocului înseamnă distanță, poate vorbim inclusiv de străinătate, de ce nu? Poate ai neamuri în străinătate, poate ai prieteni, poate ai, nu știu, vei primi vești în legătură cu un job, dar departe de casă. Cam asta este ceea ce pot să spun. Hai să facem mai multe variante. Hai să vedem sănătatea pentru voi. 7 de monede. Unii dintre voi poate sunteți în așteptare de răspunsuri. Poate v-ați făcut niște controale, analize și așa mai departe și sunteți în așteptare. Alții dintre voi trebuie să fiți mai vigilenți. Sau nu neapărat vigilenți, ci analitici. Atenți cu ceea ce mâncați, pentru că 7 de monede este și o carte de analiză. Această persoană se uită la plantația care o are, dacă vrei, să vadă dacă au înflorit, dacă s-au prins roadele într-un fel sau altul, da? Pentru că aici așteptăm rezultate. Însă, până să ajungem la rezultate, înainte avem grijă de acea sămânță pe care am pus-o, da? Și dacă este vorba despre a analiza un pic sau a fi atent la ce mănânci, la ce fel te ocupi de corpul tău, de sănătatea ta, hai să vedem ce vrea să ne spună. 5 de cupe. Ne spune că nu ești foarte atent la sănătatea ta. Ok, au mai sărit 3 cărți. Wow! Diavolul, pași de cupe, as de cupe. Multe cupe aici. Ok, hai să începem cu începutul. Dacă 7 de monede în principiu înseamnă rezultate, dacă tu aștepți rezultatele unor analize, controle pe care ți le-ai făcut, investigații din punct de vedere al sănătății, răspunsul este unul neplăcut sau negativ pentru tine. Rezultatele nu ies pozitive, vreau să zic. Da? Indiferent de, știu și eu, care a fost investigația pe care tu ai făcut-o din punct de vedere al sănătății sau analizele pe care le-ai făcut. Nu sunt rezultatele pozitive pentru că nu ai avut grijă de tine. Da? Tu știi cu ce te-ai ocupat din punct de vedere al sănătății în ultima perioadă sau cu ce nu te-ai ocupat din punct de vedere al sănătății.
se leagă de a doua variantă pe care am zis-o. Șaptele de monede, înainte să afle rezultatele muncii sale, a pus o sămânță, a udat-o, a avut grijă de ea. A doua variantă era că tu trebuie să fii mai atent, mai, nu știu, să analizezi, să vezi cum ai grijă de tine. Și aici ne arată faptul că rezultatele analizelor ies urâte, pentru că tu nu ai făcut investiții. Șapte de monede este o carte de investiții. Nu ai făcut investiții benefice în ceea ce privește sănătatea ta. Având aici foarte multe cupe, pentru unii dintre voi e vorba despre adicții la alcool. Ați băut probabil prea mult. Nu e pentru toată lumea aici. Eu nu spun că lei sunt, nu știu, alcoolici. Însă, unii dintre voi ați scăpat foarte mult în adicții de genul ăsta. Adicții de alcool sau obsesii din punct de vedere emoțional. Da? Deci, vi s-a pus pata, ați suferit din dragoste sau habar n-am ce jale a fost aici din punct de vedere emoțional în viața voastră, depresie, combinația asta poate fi depresie, probleme cu un copil, v-ați neglijat voi sănătatea pentru că ați fost centrați pe copil, copilul, nu știu, s-a întâmplat ceva, nu că s-a întâmplat ceva, nu știu, uite, e la perioada de adolescență, e rebel, se comportă urât, și așa mai departe și tu te-ai consumat, că nu e vorba doar despre băutură aici, da? Tu ți-ai consumat toată energia pe acest copil, azi de cupe înseamnă iubire, adolescentul, din iubire pentru copilul tău, te-ai neglijat pe tine, da? Și aici rezultatele sau consecințele, dacă vrei, sunt astea. Ți-au ieșit sau răspunsul la analize sau la ceea ce investigațiile pe care tu le-ai făcut ies negative din cauza că nu ai investit în tine, ce ai stat doar cu grija pentru copil. Dacă nu vorbim de copil, vorbim aici despre obsesii, acea jale despre care vorbeam, m-a părăsit iubitul, mamă, m-am topit pe picioare, m-am îmbolnăvit pe dinăuntru, da? Poate fi și asta. Rezultatele sunt care sunt, consecințele sunt pentru că te-ai consumat de tot, nu te-ai gândit cât de mult rău îți faci. Cu diavolul poate fi orice, inclusiv boli psihice, depresii profunde, nu știu, dat peste cap tot organismul din cauza faptului că suferim din punct de vedere emoțional. Doliu, aici moartea cuiva drag, da? Care te-a pus la pământ, care nu reușești sau n-ai reușit până acum să ridici capul la suprafață. Sunt multe persoane care au pierdut, persoanele care au pierdut pe cineva drag, fie copil, fie partener de viață, nu are importanță aici, nu putem să dăm cu presupusul cine a murit și nici nu are rost, însă aici oricine a trecut printr-un doliu, prin pierderea cuiva drag, este și a căzut în această stare de nu a depășit, da? A căzut într-o depresie profundă pentru că nu a depășit pierderea acelei persoane, poate fi vorba despre faptul că aici la voi ar putea să fie vorba despre duceți-vă și faceți-vă niște analize de sânge, pentru că lichidele, cupele, nu înseamnă doar alcool, înseamnă și sânge. Mergeți și faceți-vă ca să vedeți, pentru că probabil aveți anemie, probabil aveți orice alte lucruri, pentru că corpul nu mai poate, da? Și poate nu v-ar strica o doză de șoc, de vitamine sau de alte lucruri care vă lipsesc în organism. Eu mereu spun, când văd diavolul pe sănătate, eu mereu spun boli venerice, orice tip de boală venerică, habar n-am, nici nu îmi trec prin cap acum, însă inclusiv putem să vorbim că nu e despre voi sau ale voastre, poate fi, pentru că aici am figura unui copil, unui tânăr, unui
mă rog, unui tânăr, hai să nu-l numim doar adolescent, care poate, aici tristețea ta și faptul că tu vei fi foarte dezamăgit sau, nu știu, înfricoșat în același timp, de ce nu? Cea mai problematică boală este SIDA, da? Pentru că aia nu se vindecă. Eu nu zic, Doamne ferește, că când îmi ies interpretări de genul ăsta, există mereu persoane care mă atacă practic și zice, ha, sperii lumea, ok, nu te mai uita. Eu nu spun asta ca să sperii lumea, eu spun asta ca să ceea ce văd e ca o avertizare, da? Așadar, cine are chef de atac, stați convins că oricum vă blochez dacă veniți nesimțiți ca să ne înțelegem. Aici vorbim despre acest aspect, da? Un tânăr sau un copil poate, nu neapărat să aducă SIDA, dar poate să contagieze o boală venerică și aici tristețea sau dezamăgirea sau suferința, bineînțeles că poate fi inclusiv a ta. Că cui convine să-și vadă copilul așa, nimănui, da? Însă, dacă rămân la prima variantă în care 7 de monede sunt așteptări, aștepți un rezultat, rezultatul, insist, va fi negativ, pentru că aici vorbim despre neglijența ta față de sănătatea ta. Nu pot să zic altceva. Insist foarte tare pe depresie. Diavolul vine și cu nebunie. Acum fiecare dintre voi, dragii mei, știți în ce stare sunteți. Din punct de vedere emoțional, aici avem emoții, multe emoții. Ori e suferință din iubire, ori e suferință pentru un copil, ori e suferință pentru că, vezi, Doamne, stai și trăiești în trecut aici într-un mod obsesiv. Tot ce înseamnă, tot ce ne poate duce în depresie, ca să ne înțelegem, da? Din punct de vedere emoțional, care este suferința pe care ai avut-o în ultima perioadă, care e obsesia, care e obsesia față de trecut sau despre dezamăgiri în trecut, habar n-am ce-o fi. Aici poate fi și imaginea nebuniei, o iau razna, că tot atât am stat în trecut și tot atâta, nu fac altceva decât să-mi fac rău, da? Din ce în ce mă duc mai la fund. Aici e vorba despre ca și cum aceste ultime 2 cărți îți spun să-ți dai șansa, da? Să investești în tine, să nu mai investești în tine doar venin, ură, depresie, plâns, nu știu, da? Nu mai investi în tine doar așa, ci fă ceva, un mic pas să te vindeci. Asta de cup înseamnă vindecare. Vindecă-te de tot ce te ține legat de un trecut dezastruos, de habar n-am, tot ce știți că aveți fiecare dintre voi în viața voastră. Aveți șanse să vă vindecați, dar trebuie sămânța pusă de voi. Cam asta e ceea ce pot să spun. Nu mai am altceva de zis. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!